Mulțumesc frumos. Suntem echipa surpriză la tine acasă. Cineva? Dar mă gândeam așa ceva, doamne, trimiteam emoții. Cineva drag ne-a trimis. Da? Cineva care pe dumneavoastră vă prețuiește și vă iubește din toată inimiara. Mă bucur. Cine ați bănuit? Nu știu, că m-a sunat în ora mea de dimineață și pe care să-i fici. Vă dau tortulețul, vă dau floricelele. Mulțumesc. Avem mulțumesc. Aici floricele cu frumoasa vârstă pe care dumneavoastră o împliniți. Da. 80. O puteți ține, e regulă? Puteți să țineți dumneavoastră? Da. Acin. Da. Ia uite, două, eu avem și floricele naturale. Floricele. Da. Haideți că vi le las aici. Vă mulțumesc. Cu mare drag. Haideți să vi le las și pe acestea. Și da, haideți să auzim că noi avem pentru dumneavoastră pregătit și o melodie. Și o să avem la final să vă transmitem și un mesaj. Să aflăm de la cine venim noi. Dragă mi ziua de azi, de mult am așteptat-o. Să cistesc pe cine mi drag, că din plin o meritat-o. Și haideți să dezlușim misterul, să vedem cine ne-a trimis pe noi astăzi aici. Cine a vrut să o facă fericită. Nu știu, și... cum o face mai mereu fericită? Au fost acasă. Și mesajul nostru pentru dumneavoastră vine cu recunoștință și cu multă, multă dragoste și spune așa: dragă mamă, soacră și bunică, astăzi este ziua când la buchetul vieții tale mai adaugi un trandafir. Îți dorim ca florile de la buchetul vieții tale să fie flori împarfumate cu multă sănătate, bunăstare, înțelepciune. Foarte mult florile. Dacă mă cheamă floarea... Floarea, da. Da. Am auzit. Înțelepciune, bucurii nemărginite. Fie ca toate zilele de naștere ce vor urma să-ți fie o frumoasă poveste de viață. M-a luat un tremurat. Să ne aștepți în prag, să putem petrece momente de neuitat. Chiar dacă destinul a făcut să fim atât de departe, noi suntem întotdeauna cu gândul și sufletul alături de cei dragi. Din depărtare îți transmitem un sincer și un călduros la mulți ani, să ne trăiești o veșnicie și să nu uiți că te iubim cu multă dragoste, respect și recunoștință, fiul dumneavoastră, domnul Cristi, Nora Iuliana, nepotul mulțumesc. Florentin și prietena lui Beatriz. Da. Te iubim, mamaie. Te aștept cu drag. Poate vine anul care vine.